Dragilor, astăzi vin cu o rețetă de pâinici japoneze. M-am inspirat din bucătăria japoneze și am creat aceste pâinici cu lapte, foarte pufoase, foarte gustoase, ceea ce vă recomand neapărat să urmăriți rețeta mea. Vom începe primul pas să pregătim aluatul fert. Aici am 100 de grame de făină, în care adăugăm 150 ml de lapte. Amestecăm bine, să nu avem cocoloașe niciun pic. O 150 de ml de lapte adăugăm în prima fază și mai adăugăm în a doua încă 150 de ml. Îmi cer scuze, m-am exprimat greșit. Deci în total vom folosi la aluatul fert 300 ml de lapte. Am vrut să zic că adăugăm inițial 150, apoi încă 150, ca să ne fie mai ușor să amestecăm făina fără cocoloașe. Acum îl punem la fert și amestecăm continuu până compoziția la noi va deveni ca de o consistență cum este smântâna, deci nu se duce până în punctul de fierbere. Exact avem nevoie să-l aducem pe punctul când obținem o compoziție cremoasă. O să simțiți la mână că deja compoziția noastră devine cremoasă. În acest moment oprim focul, deci nu o aducem până în punctul de fierbere. Schimbăm compoziția într-un alt vas, se acoperă vasul și e bine să stea cel puțin 3 ore. Eu acest pas îl fac seara ca să pot să folosesc această compoziție pentru a doua zi, ceea ce vă sugerez și dumneavoastră. Dar dacă vă este comod în aceeași zi să gătiți, așteptați cel puțin e bine să stea 3 ore. Următor este să pregătim maiaua. Aici am adăugat 500 ml de lapte, 3 linguri de făină, 3 linguri de zahăr și 6 grame de drojdie uscată. Se amestecă compoziția și o lăsăm în jur de 15-20 de minute ca să trezim fermentul. Acum vom trece la pasul următor să pregătim aluatul. Aici am 700 de grame de făină, în care adaug o lingură de sare. Mai adaug 2 linguri de zahăr. Zahărul pe care l-am pus la maia îl hrănește drojdia. Așa. Acum adaug aici maiaua. La fel, acum venim cu aluatul fert. Dacă observați, el este un pic fermentat, de-aia este bine de lăsat peste noapte. Acest aluat face pâinea să fie foarte pufoasă și să reziste mai mult timp. Nu se învechește, nu se întărește. Asta este secretul acestui aluat. Așa. Și acum vin și cu un ou și vom omogeneza aluatul. În acest moment mai adăugăm și 80 de grame de unt. După ce untul, observați că deci aluatul a mâncat untul foarte bine, acum mai adăugăm 100 de grame de făină. Deci făina o adăugăm după ce aluatul a mâncat untul. Așa m-am exprimat eu ca să înțelegeți mai ușor. Și acum mai vin cu 100 de grame de făină și vom finaliza aluatul. Aluatul pare, cum vedeți, așa mai greu de lucrat cu el, dar nu este deloc greu. O să vedeți transformarea lui după ce o să crească. Se acoperă și îl lăsăm să-și dubleze volumul. Intenționat l-am lăsat în vasul în care l-am făcut, ca să observați cât de mult crește. Da? Deci așa îl avem acum și vedem ce se întâmplă cu el peste o oră jumate, 2. Aluatul nostru și-a triplat volumul. Mi-am dat mâna cu un pic de ulei ca să-l scoatem din vas și vom lucra cu el. Îl adunăm
Observați acum ce structură are aluatul. Are o structură foarte netedă și plăcut la atingere. Și ați văzut că nu i-am făcut nimic. L-am lăsat să crească, deși la prima privire părea că mai necesită făină, dar eu, având deja experiența care o am cu aluatul, deja îl văd când trebuie să mă opresc. Și acum îl vom porționa. Aluatul îl adunăm cum vă este comod. Eu îl adun din palmă. În felul acesta îl rotesc. Se atinge aluatul de palme și se rotește practic singur, formându-se o bilă rotundă. Și acum vom forma pâinea. Am să o formez în stilul japonez. Eu am văzut această metodă de muncă, de lucru, Doamne, într-un tutorial parcă pe Instagram, dacă nu mă înșel. Mi-a plăcut foarte mult cum lucra japonezul cu aluatul și am vrut neapărat să vă arăt și eu rețeta care eu o lucrez, dar o fac după o metodă de lucru japoneză. Cantitățile eu în video nu le-am înțeles, vorbea în japoneză, deci le-am intuit, am făcut rețeta așa cum mi-a trecut mie prin cap, dar metoda nu este metoda mea, am preluat-o de la un japonez. Mi-a plăcut foarte mult cum lucra cu aluatul și eu, cum sunt îndrăgostită de tot ce înseamnă aluat, neapărat am zis că vă arăt și dumneavoastră pe canal această metodă. Și aici se strânge, se lipește și cu partea în jos se aranjează în tavă. Haideți să vă mai arăt o dată una. Ne străduim să o întindem pe lung. Și apoi o rulăm. Le montați în ce formă doriți. Eu am ales o tavă dreptunghiulară să-mi încape toate odată. La japonezi era o tavă din aia de chec, deci el l-a montat în alt fel de tavă, așa i-a plăcut. Mie așa mi-a plăcut. Deci aici forma și tava și dimensiunea ține de dumneavoastră, cum vă place. Ideea este să respectați pașii la acest aluat, ca să obțineți rezultatul final pe care l-ați văzut. Deci acum se lasă să crească cel puțin o oră jumate. Trebuie să crească foarte, foarte frumos, să își tripleze volumul. Le-am dat cu ou înainte să meargă la cuptor. Se coc la 180 de grade timp de 30 de minute. Cum observați, au crescut foarte frumos. Nu știu dacă în filmare se observă, dar vă zic eu, volumul s-a mărit de 3 ori. Am scos din cuptor. Au crescut foarte, foarte frumos. Le las un pic să se răcească și acum am să rup să vă arăt cum arată și în interior pufoșenele astea. Și acum haideți să rup una, să vă arăt cât sunt de pufoase și foarte ușoare, sunt foarte, foarte aerate. Uitați-vă cât sunt de perfecte. Îmi place la nebunie tehnologia aceasta, ceea ce vă recomand să probați și această pâine japoneză.